Salutare, sunt Johnny Black și astăzi o să fac un videoclip în care astăzi am luat un CD cu o trupă AC/DC. Ăsta este CD-ul pe care ei sunt artiști și pe spate sunt câteva poze. Așa arată CD-ul. Aici mai este ceva. Și aici sunt poze cu ei, cu artiști, cu AC/DC. Foarte tare. Și arată și pe spate și în față. Cam așa arată CD-ul. Eu am fost Johnny Black și dacă v-au plăcut acest videoclip cu CD-ul AC/DC, vă rog frumos să-mi dați un like și un share și o abonare pe YouTube și v-am pupat. Eu am fost Johnny Black.